Salut prieteni și bun venit pe canalul Divergent. Așa cum v-am obișnuit, și azi avem un subiect interesant care cu siguranță o să vă pună pe gânduri. Acest subiect se numește Liniile temporale, oculta versus lucrătorii de lumină, text scris de contele Incampucciato. Într-o zi, neavând ce face, din plictiseală, am început să răsfoiesc lumea internetului. Din site în site am dat din nimereală peste un articol scris de contele Incampucciato pe blogul acestuia. N-am să-i dau numele pentru că nu doresc să-i fac reclamă. Revenind la articol, l-am citit și, sincer să fiu, mi s-a părut destul de interesant, indiferent dacă teoria acestuia este credibilă sau nu. De aceea am hotărât să-l transpun într-un documentar, nealterând deloc mesajul transmis de Conte, dorința mea fiind să vă las pe voi să trageți concluziile. Așadar, Contele spune că sunt două versiuni de linii temporale. Una a ocultei mondiale, care vrea o direcție spre menținerea sclaviei umane, și a doua a națiunilor lumii în general, care vor să se debaraseze de aceste grupuri mizerabile. Despre acest subiect am mai scris și desigur că vom mai scrie, deoarece lucrurile se schimbă de la o lună la alta, având în vedere ce se discută și ce alegeri se fac la nivelul marilor state ale lumii. Așa cum s-a convenit la ultima întâlnire NATO de acum vreo lună, se pare că farmecul ucrainean se risipește ca ceața de vară dimineața. Asta deoarece liderii NATO nu s-au înțeles între ei și nici n-au fost de acord cu ce le-a cerut Ucraina. Miza acestui conflict, care deja durează de 1 an și jumătate, este una foarte mare. Laboratoarele secrete ale ocultei, care sunt amplasate undeva pe partea de nord-est a Ucrainei, sunt locații unde se experimentează posibile viitoare arme bacteriologice, de parcă pandemia n-a fost de ajuns. Circulă deja zvonuri prin lumea largă, cum că aproximativ 1 miliard de persoane dintre cele care s-au vaccinat au murit. Chiar dacă nu ar fi 1 miliard, ceea ce pare cam mult totuși, este un lucru sigur că zeci, dacă nu chiar sute de milioane în toată lumea, au plecat din lumea asta în ultimii 2 ani după ce s-au vaccinat. În timpul perioadei pandemiei a circulat un videoclip realizat în Italia și cred că nu se mai găsește pe YouTube și veți înțelege de ce, în care o doctoriță a spus clar și răspicat despre vaccinurile COVID că vor avea un efect mortal asupra tuturor celor care l-au făcut și că în decurs de 2-5 ani toți cei care și l-au făcut vor muri pe capete. De altfel, inclusiv la noi au fost cazuri de persoane care au murit la scurt timp după ce și-au făcut vaccinul. Unul dintre aceste cazuri este și cel al fostei handbaliste de la Rapid, Ecaterina Mihaela Drăghici, care a decedat la o lună după vaccinare, iar un alt caz, la fel de semnificativ, este cel al unui pilot de avion de pasageri român, care a făcut vâlvă în presa națională după ce a murit de asemenea după ce s-a vaccinat. Desigur, se poate spune că alții care s-au vaccinat n-au murit, dar există un sâmbure de adevăr în astfel de chestiuni, ceea ce înseamnă că, într-adevăr, ceva există în interiorul acestor vaccinuri care îți poate conecta sistemul neuronal la internet, are în structura sa funcțională ceea ce se cheamă femtomiți. Ca să înțelegeți ce componente ultra-miniaturizate are Neuralink-ul, un nanometru înseamnă 10 la puterea minus 9, iar un femto înseamnă 10 la puterea minus 15, deci de 10 de ori mai mic decât nanometru. Și cine își pune un Neuralink pentru a se mândri cu așa ceva, habar n-are că niște chestii extrem de minuscule îi vor umbla prin cap și prin tot corpul. Bașca faptul că pot fi controlați și dirijați, deoarece acești fentomiți conțin un program încărcat în ei, care la momentul potrivit se va descărca în rețeaua neuronală a individului. Ce se urmărește de fapt dincolo de trâmbițatele promisiuni a unei vieți mult mai bune pentru toți oamenii, în cazul în care vor accepta cine știe ce păcăleli cu tot felul de jucării care să fie atașate corpului și minții umane? Actualmente ne aflăm pe o linie temporală care încă are în ea două versiuni. Una a ocultei mondiale, care vrea o direcție spre menținerea sclaviei umane prin intermediul inteligenței artificiale, și a doua a națiunilor lumii în general, care vor să se debaraseze de aceste grupuri mizerabile
care consideră că li se cuvine să dirigeze omenirea prin orice mijloace. Aceste două versiuni se află foarte aproape de o scindare definitivă, dar deși nu poate fi evitată, așa cum nu poți opri soarele să răsară, se pare că oculta face orice ca să amâne scindarea, în ideea că ar putea găsi o soluție de compromis cu mesagerii luminii Creatorului. Cu toate că la ora actuală situația civilizației umane este îmbunătățită progresiv datorită intervenției Federației Galactice a Lumilor și s-au făcut arestări ale unor persoane cu funcții importante din politica mondială și din afaceri, în locul lor funcționând deja clone. Restul de trepăduși ai ocultei, adică servanții care au rămas în multe segmente sociale și duc orbește planul stăpânilor lor la îndeplinire, unii dintre aceștia care au și funcții mai ales în complexul militar american, țin legătura cu Dark Fleet, flota întunecată dirijată de reptilieni. De la această flotă întunecată primesc direct ordine cum, ce și când să facă, un exemplu în acest sens fiind conflictul din Ucraina. Acest conflict reprezintă cel mai important aspect pentru ocultă, deoarece el reprezintă un cumul de energii de frică, de ură, de dispreț, de îngrijorare, menit să mențină energia maselor din Europa și din America de Nord pe un nivel corespunzător liniei temporale care convine ocultei, adică cel de control și dominare. De aceea, cei din ocultă nu vor să-l încheie, deoarece n-a fost vorba niciodată de gazul rusesc, ci de dominare și control. Pe de altă parte, există Federația Galactică a Lumilor, care ajută omenirea prin intermediul pleiadienilor ce se află în spatele frontului rusesc. Civilizația din Pleiade are la bază simțul dreptății și cinstei, de aceea toate eforturile pleiadienilor, care colaborează cu rușii pe partea de tehnologie militară, sunt îndreptate către curățarea mlaștinii ocultei și astfel, fiind curățată pas cu pas, omenirea va beneficia în cele din urmă de un climat social, politic și economic curățat de elementele ocultei și din acest punct de vedere, acest efort susținut conturează o linie temporală de viitor, una în care civilizația umană este eliberată de sub nefasta influență a ocultei, lacume și disprețuitoare. Între aceste două linii temporale, între care se dă această teribilă luptă pe frontul nevăzut din afara Pământului, dar și aici pe planetă, se află interferența inteligenței artificiale. Oculta vrea să hibridizeze specia umană cu orice preț pentru a împiedica eliberarea ei, deoarece au nevoie în continuare de energia sufletelor noastre. Astfel, a forțat mare parte din omenire să se vaccineze, vaccinurile conținând cel mai probabil femtomiți, care rămân în corpul celor vaccinați și în momentul în care s-ar instala rețeaua mondială 6G, toți cei vaccinați și care au supraviețuit vor fi manevrați foarte ușor prin anumite frecvențe la care vor răspunde fantomiții din corp. Și oamenii se vor trezi că fac lucruri care nu intenționau să le facă și să aleagă așa cum nu și-au propus. Acest plan este combătut intens de rețeaua lucrătorilor în lumină prin multe operațiuni și activități specifice care au ca scop trezirea spirituală a oamenilor oriunde pe planetă prin demascarea minciunilor ocultei. Și după cum se poate observa din sincopele servanților ocultei și a planurilor lor, vezi recentul summit NATO, unde nu s-au înțeles, linia lor temporală se prăbușește într-un mod accelerat până va face implozii, iar această implozie va începe odată cu intrarea definitivă a lui Pluton în Vărsător în ianuarie anul viitor. Concluzie. Sunt foarte multe persoane din lumea online, dar și savanți de renume mondial, care susțin că există aceste linii temporale și că aceste linii temporale sunt influențate de noi, prin gând și atitudine. Tot acești oameni mai cred că există forțe din univers sau din spațiul temporal, dimensiuni, pe care le numesc forțe de lumină, arhangheli, îngeri, pleiadieni, sirusieni, etc., care doresc și chiar întreprind anumite acțiuni care ne ajută să schimbăm aceste linii temporale, arătându-ne adevărata față a evenimentelor. Revenind la liniile temporale, iată ce explicație ne aduce site-ul Wikipedia despre timp. Timpul este mersul înainte continuu și nedefinit al existenței și al evenimentelor care survin într-o succesiune după toate constatările ireversibile din trecut, prin prezent spre viitor. Timpul
Este unul dintre conceptele fundamentale ale fizicii și filozofiei. Este o măsură a duratei evenimentelor și are diferite înțelesuri în funcție de contextul în care este definit. În fizică, timpul este o dimensiune a naturii și poate fi văzută ca o măsură a schimbării. În accepția fizicii clasice, timpul este un continuu. Fizica modernă, mai precis teoria mecanicii cuantice, dispută însă această calitate, sugerând că ar exista doar continuu, spațiu-timp. În filozofie, timpul este definit ca un flux neîntrerupt, ireversibil, care nu poate curge decât într-un singur sens. Deci, acesta este un continuu în care evenimentele se succed de la trecut, prin prezent, spre viitor și în cadrul căruia se desfășoară toate procesele din natură. Definirea cu exactitate a timpului este o sarcină dificilă, atât în filozofie cât și în știință. Timpul, în mecanica clasică, este omogen, se scurge permanent la fel de repede. Nu este influențat de obiectele sau fenomenele ce au loc și este independent de spațiu. În final, nu am să combat în niciun fel acest articol. Singura mea dorință fiind să-l asculte cât mai multă lume și voi singuri să trageți concluziile necesare. Dragii mei, atât pentru astăzi. Ne vom auzi data viitoare cu un nou material, la fel de interesant. Dacă v-a plăcut ceea ce vedeți, ce auziți, dați un like și un share, vă rog, să afle toată lumea și abonați-vă la canalul nostru. Vă mulțumim!